Ziua drapelului național a fost marcată cu mult fast. Cu acest prilej, în toată țara au avut loc mai multe acțiuni de onorare a drapelului de stat. Evenimentul a început la Ministerul Apărării. Drapelul național este ceva care ne face pe toți să fim împreună, să privim în aceeași direcție, să ne dorim același lucru. Domnul ministru a menționat despre multe situații în care oamenii și-au dat viața pentru acest simbol. Sunt sigur că drapelul nostru este ceva care ne unește, care ne face să gândim la fel, care ne face să avem în suflet, în inimile noastre, patriotism, care ne face să luptăm pentru patrie și pentru Republica Moldova. Reieșind din situație geopolitică, eu cred că acest semn, acest drapel al nostru ar trebui să ne unească și mai mult, și mai puternic, și mai pentru Moldova noastră. În vremuri de restriște, când pacea era compromisă, predecesorii noștri se adunau sub pânza steagului național. Anume, culorile drapelului în bătaia vântului încurajau oștenii la fapte vitejești. Tricolorul ne unește și astăzi în toate încercările noastre de a propulsa Republica Moldova spre un viitor mai bun. Manifestările dedicate tricolorului au continuat la Parlament, unde deputații s-au convocat într-o ședință solemnă consacrată marcării a 25 de ani de la desemnarea oficială a tricolorului în calitate de drapel de stat. 25 de ani de la proclamarea tricolorului ca drapel de stat al Republicii Moldova. Acel moment istoric care s-a produs pe 27 aprilie 1990, la doar câteva zile după constituirea primului parlament ales în mod democratic, a fost punctul de pornire devenind simbol al identității și unității naționale. Cea de-a 25-a aniversare a drapelului de stat a Republicii Moldova, tricolorul, pe care sărbătorim în acest an, ne face să reflectăm asupra ceea ce semnifică și ceea ce reprezintă drapelul nostru. Trecutul demn, prezentul viu și viitorul promițător. Drapelul nostru național este o mărturie a celor realizate până acum, un simbol definitoriu al identității noastre în istorie. Din considerente istorice, politice, dar și factori externi, parcursul nostru de consolidare a statalității a confruntat unele provocări. De aceea vom fi întotdeauna recunoscători celor care au avut curajul și verticalitatea două decenii în urmă să ia deciziile istorice care au marcat și au pus baza Republicii Moldova. Rămâne să dovedim de acum înainte că suntem demni de cele trei culori și hotărâți în tot ceea ce întreprindem, fără să ne clătinăm sau să ne întoarcem în trecut. Au fost perioade în care drapelul de stat a fost tratat fără respect și chiar cu ostilitate. Dar nimeni n-a reușit să-l coboare de pe Qatar sau, cu atât mai mult, să-l smulgă din inimile noastre. Sunt convins că și în această situație regională complicată vom rămâne uniți sub tricolor. De la eveniment nu a putut lipsi primul președinte al Republicii Moldova, Mircea Snegur, care a vorbit despre semnificația simbolurilor naționale. Universalitatea tricolorului s-a manifestat în cadrul activității de creație a moldovenilor ca parte componentă a blocului etnic es-romanic, în vestimentație, țesături, covoare, miniatură și altele. Pe steagul moldovenesc s-au reliefat concomitent și timpuriu, la început mai puțin aparente, apoi tot mai pronunțate, culorile albastru, galben și roșu. Momentele de maxim atașament față de tricolor coincid cu epopeile revoluționare, când în avalanșa luptei politice cu o deosebită putere se includeau masele largi ale poporului moldovenesc. De ziua tricolorului, nu toți deputații au decis să-l onoreze. Spre exemplu, socialiștii au venit la ședința Parlamentului cu panglica Sfântului Gheorghe la piept. Ziua drapelului de stat a fost instituită la 23 aprilie 2010. Tricolorul a fost oficializat ca drapel de stat la 27 aprilie 1990 de către deputații din primul Parlament ales în mod democratic.